Mii de flori multicolore acordate cu titlu de sponsorizare au înfrumusețat spațiile verzi în preajma unor blocuri din municipiul Hunedoara. În urma campaniei Să facem Hunedoara frumoasă, de curățenie a zonelor verzi și cosmetizare a arbuștilor și a gardului viu, voluntarii au adunat 10 de saci de vegetație uscată. Campania continuă și pe perioada de toamnă, spune inițiatoarea acesteia. Continuă campania noastră după etapa în care am plantat flori. Le mulțumesc tuturor voluntarilor care ni s-au alăturat, mulți la număr, de asta dată mulți la număr, 27 de asociații de proprietari sunt la momentul acesta în concurs și vom urmări pe parcursul toamnei, până probabil că la în jurul datei de 15 noiembrie, modul în care locatarii își îngrijesc rondourile, modul în care se comportă cu simț cetățenesc față de lucrările făcute cu titlu gratuit, prin sponsorizarea operatorului ProServ în municipiul Hunedoara. Câștigătorii concursului declanșat între asociațiile de proprietari vor fi cunoscuți la mijlocul lunii noiembrie. În tot acest timp se desfășoară și monitorizarea modului în care hunedorenii îngrijesc florile pe care le-au primit cadou. Asociațiile de proprietari s-au implicat, se vor da premii, așa cum am promis, sunt monitorizate rondourile și de către reprezentanții ai primăriei, domnul Alin Barna ne dă o mână de ajutor, este în curs de derulare acțiunea noastră. Campania Să facem Hunedoara frumoasă este de fapt un exercițiu de implicare civică, de determinare a hunedorenilor de a ieși din starea de letargie și autocompătimire. Ceea ce îmi doresc din suflet este să se alăture acestui tip de acțiuni cât mai mulți hunedoreni, pentru că mă interesează multe acțiuni cu implicarea cetățenilor și mai cu seamă mă interesează să am, Dumnezeule, cui preda ștafeta, că nu intenționez să ies la pensie din politică. De apreciat faptul că în toate cartierele în care s-a desfășurat campania, florile sunt îngrijite, rondourile sunt intacte, iar zonele verzi curate, protejate chiar și de copiii care se joacă în jurul blocurilor.